Înainte de a ieși din transmisiune, au avut loc niște scene în care nu ne-am dat seama exact ce s-a întâmplat și cu cine a intrat în contră Șumudică. Acestea sunt imagini pe care le vedem în premieră. Practic, Șumudică îi reproșează lui Haralambus că pleacă la cabine fără să vrea să dea mâna cu el. Haralambus se întoarce extrem de nervos, Pintilin nici măcar nu se întoarce că plecase cu Haralambus pe tunel. După care are loc această îmbrățișare cu un steward care vrea să se bage și da la o parte. Asta mi se pare totuși fabulos. Și pare că lucrurile se încheie acolo între Haralambus și Șumudică. Covaș ajunsese târziu, că a venit și el, dar... Și i-a explicat Șumudică. Situația ce am văzut eu... Vezi? Era s-a supărat, eu ce am văzut că îi face ceva, semn că a făcut-o cu degetul pentru suporter sau pentru el să tacă. Ceva de genul ce văd eu. Să te uiți la Haralambus când vine acum. Și atunci cred că s-a supărat pe el și a plecat. Haralambus a fost și jucător. Uite, acum să te uiți cum îi face oarecum un gest. Trebuie precizat, cei doi au lucrat împreună. Da. Șumudică a fost antrenorul lui Haralambus la vas lui, da. Da, da, da. La un moment dat Șumudică îi explică ceva. Șumudică l-a adus pe Haralambus aici, la vas lui. Îi explică ceva exact cum spuneai tu, cu degetul la gură. Da. Zis, bă, nu ție ți-am, sau nu știu. Asta cred eu. Nu-mi dau seama. El s-a supărat asta, el a fi făcut pentru suporteri și aici a fost, cred că s-a supărat pe el. Pentru că ei, da, au fost jucători... jucător antrenor. Și voi cine credeți așa la prima vedere așa că ar avea eu pe o mică dreptate așa. Eu pe Șumudică cred. Nu știu, Ovidiu. Și eu pe Șumudică cred că îl cred. Că nu ne-a făcut lui Haralambus. A plecat ăla de nebun așa supărat. Eu, da. A plecat ăla de nebun supărat, n-avea de ce să fie supărat, că nu s-a întâmplat absolut nimic. Acum vreau să vă spun ceva bine și ele sunt mai, cum să zic, mai la extrem față. Am văzut și aseară ceva asemănător la Real Barça. Ceva asemănător, nu a... chiar ca aici. Da. La fel, cu Ancelotti care i-a reproșat Exact. Dar n-a plecat nimeni la vestiar fără să dea mâna. Dar când a venit Flick, ce a spus, bă, ai grijă de ei tăi că nu... Da. Ceva asemănător am zis. Nu este ok. Exact. Din păcate nu vedem gesturile pe care Șumudică le are imediat după final, că poate atunci au fost, sau nu-mi dau seama de ce Haralambus era supărat. Că uite, astea sunt gesturile care s-au văzut. Elias, aici. Da, Elias, ce faci? Pleci, adică da. Așa... Pleci și nu mă salut? Da, exact, asta a fost nemulțumirea lui Șumudică. Aici au venit ca doi cocoșei așa puțin. Da, la păi Marius nu-i ideea să bagă între ei, crezând că urmează un... Tu știi, când te apropii, exact. Vine să te retragi, știi? La chestiile... Eu cred că au avut ceva de împărțit pe toată durata partidei. 100%. Uite, vezi, Șumudică duce mâna lui și spune... Da, asta am zis. Își explică gestul. Că nu i-a fi făcut lui, a fi făcut pentru altcineva. Da, nu știu ce îi spune, dar... Dar oricum, și eu zic ce zice Ovidiu, 100% pe tot parcursul jocului a fost niște șicane acolo, că nu există. Am văzut și în... Eu cred că Haralambus l-a șicanat. Se poate asta. Acum vreau să spun. Acum era chiar curios să termine debutul ăsta fără să fie și un chiar totuși. Asta nu mai pochi pe el, Haralambus tot meci. Fără goluri, dar na. Ca de obicei ceva. Da. Oricum, a fost un moment tensionat, dar mă rog, în limite, să zic așa, care n-au trecut o anumită graniță. Că am văzut alte derbiuri în care se sărea calul mult mai mult. Bun. Se termină 0-0. Prima întrebare. Rezultatul este corect? Adică reflectă ce s-a jucat? Remiza asta? Panghi. FCSB-ul a jucat mai mult, după părerea mea. Nu știu Rapidul dacă juca mai mult și dacă avea mai mult curaj, ce se întâmpla, dacă putea să câștige meciul. Dar eu cred că Rapidul a obținut exact ce și-a dorit. A venit aici să nu piardă și a obținut rezultatul de egalitate. E corect rezultatul din punctul tău de vedere? Au avut și ei de la Rapid ocazii. Mari. Și nu mici. Cele mai mari ale Rapidului. Mici cam măricele, da? Da. S-ar putea să fie corect așa rezultatul. Dar echipa care a jucat mai mult fotbal a fost FCSB-ul. Marius? Eu am văzut astăzi, într-adevăr, FCSB că a încercat să joace, dar nu ceea ce ar fi trebuit să joace o echipă campioană. Pe Rapid am văzut
timizi. Nu ca o echipă care își dorește să câștige. Exact ce zicea Pant. Sau ei au avut câteva reacții, corect. Era normal, până la urmă, echipa care atacă să fie surprinsă puțin și pe contraatac au avut câteva ocazii, o ocazie, dublă ocazie, să zic, acolo.